Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un pack opening. Avem câteva pachete astăzi și vom mai face poate un draft, două, vedem. Vom începe cu un 80 plus. Poate ne cade. Hai mă. Hai. Ok. Gold Milik. Are cam tot rău în afară de shooting. Ok. Hai cu 81 pe. Ok, man of the match. Deci este Piqué de 87. Bun, facem profit. Acum cu 82. Bine, Fico. Bine, Talia Fico. Hai să vedem cine cade la următorul pack. 83 plus UCL. Ok, cred că este SIE. Dar Zio 87. Acum să vedem. Nu. Ok, poate ne cade. Hai 84 plus. Tot. Nu din nou left. Midă. Ok. Dau sari, nu știu ce e asta. Dar foarte ieftin. Hai să vedem. 85 plus gold. Și cred că ok, David Silva. Nu o să-l folosesc pentru că nu-mi place deloc. 86. Ai idee, viața mea. Messi 93, da. Doar 93. Da, poate mi cade Messi 99. Da. Nu avem noi atâta noroc. Și hai că încă un 86 gold. Hai, poate. Ai. Fabinho Team of the Week. Deci nu sau 88. Foarte slab. Nu-mi place. Nimica nu ne-a căzut bun. Hai să vedem din 87 pack. Ok. Nu știu ce card e asta, da? David Alaba. UCL. Rate of fire. Ok, cu pace-ul, ok. O să-l vând. O să văd cât costă prima tură. Cel mai ieftin preț. Păi hai să pun și eu la 10. Și să vedem cu cât vom obține pe el. Poate câștigăm. Ok. UCL. Nu se poate. Nu se poate. Boy, Jadon Sancho. Păcat. Na, pentru că nu este căutat. Dar totuși facem un gold. Ok. Deci Luka Jovic 90. Bă, mai merge. 89, scuzați-mă. What if, da? Na. Vânzare. Și vreau să vă spun, mi-am pierdut contul de FIFA și Ultimate și acum am început altul. Îmi băgat niște coduri și am făcut rost de pachet. Ok? Hai, nu-i mica, nu ne cade. Iară busket, nu-mi place nimica ce cade. De data asta n-am găsit nimic. Nimica nu ne cade care s-ar putea să-l folosim. Și primul, al doilea toți olandez. CB
Blind, ce mă speria? Poate era Van Dijk sau... Poate, măi. Ok, check in price. La oră 10. Păi și oră tot cu 10. Da, nu putem vinde. Scuzați-mă. Bec. Ok, iară, din nou, nu. Acum, Arnold. Nu te cred, mă. Cade rău. Hai, 87 plus. Slab. Gold. Lyon. Paie. Trimite paie. 87 plus. Icon. Primul icon. Ceame. Rijkaard. Bergkamp. Ok. Hai că deschidem următorul 87. Nu se poate, nimic bun. Hai să vedem. Ba da! Ba da, bă! Bine! Spinazzola, Summer Stars! Primul card! Bun! Ok! Spinazzola! Ok, hai să vedem! Hai, deschidem încă un pic. 87. Ce este cumva? Gold. No team of the week. Engolo. Kante. Engolo. Kante. Nu este un jucător extraordinar, dar coins ne ajută. Ok. Spaniol. Right wing. Oh, Fernando Torres. Bombă. Este un jucător de 700.000 de K. Am avut dreptate. Și partea wants to watch. Și ok. Mai deschidem încă un de 7. Avem două pack-uri care ne-au căzut ok. Și unul ok. Hai, mă. Nu-mi place. Lodeiro, n-am auzit de acest jucător în viața mea. Hai să vedem. Încă un 87 pe poate avem noroc. Din nou, englez, right back, Norwich, Aarons. Nu-mi place pentru că n-ar avea link cu aceștia și ok. Deschidem un toast pick, aici putem. Hai mă, cu McLaren. Ok, hai un toast pick. Dan. N-am nevoie de jucătorul acesta. Hai și... Poro. N-am auzit în viața mea, dar încă un community toast pick. Știm că e ok, italian. Să-te... Moiskin. Nu te cred, Moiskin. Cât de rău putea să-mi cadă? Păi, păcat. Hai, 88 pack. Aici am mari speranțe. Încă un Summer Star. Nu te crezi, Spinazzola? Mame, a doua oară când cade Spinazzola. Bine, bă. Summer Stars. Un jucător cu ok și acum să vedem. 80. Deci și noi o să-l lăsăm la 90. Nu putem, asta e. O să vin
vindem și o să-l păstrăm. Poate o să-l folosim la un SBC. Gold, ok. Bine, Müller, da. Thomas Müller. Bine, Thomas Müller, dar este cam bătrân. Phil Foden, ok. Dar nici Florenții, care e un jucător, ok. Mai avem încă 12 pecuri în afară de acesta și walkout. Nu te cred! Bă! Bă! Nu te cred! Bine, bă, Pele 91! Au căzut Pele 91! Forță! Ai! Benzema de 89, slab, nu prea place. Ok, acum mai avem 10 becuri în afară de aceasta și gol. Ok, Oblak. Nu, Handanovic. Slovean. Deci, stai un pic. Ăsta e la... E slovean sau slovac? What if? Morales. Ok, dar nu prea. Nu prea merge acest Morales. Uitați și Budescu. Ne-a căzut Budescu de la Damac. Știm că toți s-au transferat la PCSB. Ok, what if? Genduzi sau Tovan? Florian Tovan, what if? Da, eu sunt primul an de franceză și cu nume nu prea mai pricep. Ok, Bernardo Silva, Freeze. Ok, da, na, pace-ul ăla, dacă îl avea un pic mai mult, bombă nucleară. Ok, hai că. Ce, nu, numai asta. Shearer nu, sau, ok, Lineker are pace. Lineker are pace. Atât sunt mulțumit. Doar că are pace. Mai mult de atât. Ok. Gomez de la Atalanta. Cardul acesta UCL. Păcat că nu este Gomez la Atalanta. Iar ok, joc cancel. Și facem un link verde. Uite și Osimhen de 84 wants to watch. Hai 88, ceva bun. Cine e ăsta? Puki. Ok, Puki Timon Găsiren. Da, Puki. Ești, mă, bărbosule, deci. He. Ai 88 pe Poltimol? Nu te cred. Virgil van Dijk 90 și s-ar putea să ne ajute pentru să ne întărim apărarea. Da, și o să luăm și pe Minx și pe Tierney. Pentru că nu. Și play, pic. 80 Rivalva. Marcus Klosterman. Și cred că o să le iau pe Klosterman și o să-l pun aici. Ok. Încă unul. Thierry Henry. Da, eu. Thierry Henry, dar nu știm. Sau Van der Sar. Și cred că mai bine îl lași loc pe Van der Sar
Și o să vă arăt și clubul meu după acest pack opening. Bine, mai avem câteva. Să alegem formația 4-3-3 simplu. Pentru că are left wing, n-avem left wing. Ok, aici n-avem. Pele, intră aici. Aici. Pe Phil Foden. Și pe Joe Cancel. Dennis Bergkamp. Bine. O să luăm pe Klosterman. Doar e drag. Și o să faci... Nu pe David Lund. O să luăm alt. Dar Berger. Care nu ne ajută. Spinazzola, ok. Spinazzola este binevenit. Parte. Bine, dar Bădescu era mai bun. Și o să mai deschidem câteva pack-uri. Și data viitoare vom face un draft fenomenal, să sperăm. Poate reușim 194 în sfârșit. Ai... Eto. Da, cred că e filmarea prea lungă. Am deschis și acest pack. Eto 90. Și... Bogdan Țărov. Ok. Și cam atât. Pack opening-ul acesta s-a terminat. Pa, pa!